Bine v-am regăsit, stimați telespectatori! Într-o lume în care până nu de mult, aparent, bărbații păreau să dețină controlul, într-o specialitate, practic, doar a bărbaților, invitata mea de astăzi a reușit să-și facă o carieră extrem de solidă. Doamna doctor Gabriela Cosmanciuc a avut îndrăzneala, ca să spun așa cu ghilimelele de rigoare, să devină un medic foarte bun într-o lume în care bărbații păreau să aibă supremația. Am să vă citesc unde lucrează doamna doctor, pentru că își petrece, din câte înțeleg eu, mai tot timpul în sala de operații, efectuează intervenții chirurgicale pe cord la Spitalul Pantelimon din București, la Spitalul Clinico din Brașov, la o clinică privată din București, unde este și director medical, dar în același timp colaborează cu Centrul Chirurgical Marie Lannelongue și cu clinica Geoffroy Saint-Hilaire din Paris. Cred că nu este deloc neimportant să vă spun că doamna doctor Gabriela Cosmanciuc este ieșancă, că a terminat la Liceul Negruții din Iași și că a terminat Universitatea de Medicină și Farmacie Grete Popa. Doamna doctor, bine ați venit acasă. Mulțumesc pentru invitație. Bună ziua la toată lumea. Recunosc că CV-ul dumneavoastră m-a impresionat și după 20 de ani de presă medicală recunosc că am emoții. Am emoții pentru că pe de o parte sunt extrem de mândră că eu sunt oarecum cu mișcarea feministă, ca să spun așa, mamă de fată. Sunt extrem de mândră că o femeie a reușit să depășească niște bariere pe care de puține ori reușesc femeile să o depășească, aceea de a deveni extrem de performant într-o specialitate care aproape din start este dedicată bărbaților. Și aș vrea să vă întreb cât de greu este să fiți chirurg cardiovascular în chirurgia pe care de obicei bărbații o aleg. Deci s-a modificat de mult raportul femei-bărbați în alegerea profesiunilor. Există foarte multe profesiuni în care era exclusiv o lume a bărbaților și acum s-a schimbat complet raportul. Este adevărat că în Franța suntem 7 chirurgi cardiac care ne întâlneam în mod regulat. În Elveția sunt 2 și în România am început să fim mai multe, nu știu exact, dar știu că mai este o colegă la Timișoara și probabil că vor veni generațiile noi. Ca în orice profesie trebuie să acorzi timp, să te pregătești și trebuie să ai alegeri. Să ai mai puțin viață de familie, mai puțin viață personală și mai mult viață profesională. Dar cred că în orice domeniu trebuie să ai alegeri și să iei decizii. Spuneți-mi, vă rog, e frustrant să renunți la viața personală în favoarea meseriei sau faptul că aveți la propriu inima oamenilor în mână și le oferiți șansa să vadă și a doua zi soarele, să se bucure de familiile lor, de ceea ce muncesc, vă reușește să acopere poate faptul că stați mai puțin cu copilul dumneavoastră? Nu este. Ideea este că trebuie, în general, în viață, trebuie să faci cu pasiune ceea ce faci și să-ți placă ceea ce faci. Și să ai un echilibru întotdeauna între viața profesională și viața personală. Dacă balanța este menținută, nu există probleme pe termen lung. Bineînțeles că există, de multe ori ieși din zona de confort emoțional, atât în viața profesională cât și în viața privată. Dar întotdeauna trebuie să stai puțin, să reflectezi și să iei decizii care sunt mai bune pe termen lung. Faceți intervenții chirurgicale extrem de laborioase, intervenții chirurgicale care, să nu exagerez, poate până nu de mult, se făceau doar în alte țări, în afara României. Este totuși o dovadă de curaj, este o dovadă că vreți în permanență să vă autodepășiți și este până la urmă pentru noi, cei posibili dumneavoastră pacienți, ai dumneavoastră medicilor, o șansă să putem să beneficiem
de tehnici chirurgicale care poate până acum ceva timp nu aveam acces la ele și ar fi avut un deznodământ pentru noi, nu tocmai fericit. Există o evoluție a tehnicilor operatorii și abordării chirurgicale în toate domeniile, atât din punct de vedere medical, cât și uman. Intervențiile chirurgicale s-au modificat în sensul că găsim soluții pentru mulți pacienți care înainte nu aveam o soluție fezabilă pentru el. Există variante tehnice în care pacientul nu e rezolvat pe termen lung, dar are un confort de viață care înainte nu-l avea. Și există o serie de tehnici, în engleză se numește bridge pentru transplant, în care pacientul este autonom, este independent, are o viață confortabilă, până în așteptarea unui transplant cardiac. După aceea sunt foarte multe tehnici de conservare a valvelor cardiace, cum este plastia mitrală, plastia de valvă aortică, reconstrucția valvei aortice, reconstrucția ventricolului stâng, care până acum câțiva ani nu erau de rutină în sălile noastre de operație. Cât de bolnavi sunt pacienții care ajung la dumneavoastră? Cât de grave, cât de serioase sunt suferințele lor? Așa, cât de mult le pune viața în pericol problemele de sănătate pe care le au? Așa, de pe o scară de la 1 la 10. E foarte simplu să vă gândiți că dacă un pacient ia o decizie să facă o operație cardiacă în care tu ești obligat să-i povestești că vei opri cordul și cordul va porni din nou, pacienții trebuie să ia o decizie, deci dacă nu se operează, el va muri într-un interval de timp. Sau riscul de a avea complicații majore este foarte mare. Și atunci ei preferă să riște să facă o intervenție chirurgicală pentru că un viitor sigur nu există fără intervenția chirurgicală. Plus că există mulți pacienți care au o viață la pat, nu mai sunt autonomi, depind de medicație, de anumite mașini și atunci nu prea au de ales. Iar impactul emoțional pentru acești pacienți este enorm. În România am întâlnit foarte mulți tineri 30-40 de ani cu o patologie complexă cardiacă, care în alte state, cum am depășit granița, nu erau. Pentru că există prevenție, există o altă abordare pluridisciplinară a pacienților cardiaci, care la noi încă nu s-a dezvoltat. Există și screening-uri? Evident că există și screening-uri. Există screening-uri pentru oameni sănătoși, cei care încep să facă sport, există screening-uri dacă pot să facă sport și la ce nivel, și există screening-uri pentru pacienții cu risc. Există screening-uri pentru copii, care la noi au început deja, dar încă nu a intrat în rutină. Cât de frecventă este operația de reconstrucție a anevrismului de aortă ascendentă cu păstrarea valvei aortice, denumită și Tyrone David? Nu am datele exacte în România, câte s-au făcut și cum s-au făcut. Eu pot să vă zic că datele exacte de la Marila Long, unde lucrez în echipă cu profesorul Notă, deci avem 67 de cazuri. Cu tineri, ultimii am făcut, anul ăsta am făcut 5. Toți din Franța? Nu, au fost și 3 români. Și în ce constă? Deci aorta este un tub care pornește de la inimă și vascularizează tot organismul. Inima e o pompă și din pompa aia se duce pe un furtun pe aortă. Aorta trebuie să aibă un diametru constant între 3-3,5 cm. Anevrismul înseamnă că acest tub este foarte dilatat și este dilatat până la originea lui, care se numește rădăcina aortei. Și există o tehnică imaginată de un brazilian care a migrat în Toronto, profesorul Tyrone David, care a modificat tehnica foarte mult și după aceea a apărut o altă versiune, Tyrone David Iacob, care au facilitat foarte mult lucrurile. Și în ce constă avantajul pacientului? Avantajul pacientului este că el păstrează valva lui biologică pe loc, în sensul că el nu va avea o medicație suplimentară, un anticoagulant, iar rezultatele pe termen lung sunt foarte bune.
Ce înseamnă rezultate pe termen lung? Aveți, știu eu... 10 ani, 15 ani, 20 de ani. Noi acum când... Și înainte? Cu altă tehnică, știu eu, care... Sau se făcea, nu se făcea? Bineînțeles că se făcea. Se făcea o altă tehnică Bentall în care se punea o valvă mecanică și cu un tub. În momentul când pui o valvă mecanică există niște riscuri legate de anticoagulant, de disconfortul pe care îl are pacientul datorită un corp străin, zgomotul pe care îl are valva, există riscul de infecție, de endocardită mult mai mare. Era evident că o soluție, dar există și alte tehnici acum care avansează și se gândesc mai mult la confortul pacientului pe termen lung. Să înțeleg că acum, ca să vorbesc așa mai puțin academic, lucrați cu materialul pacientului. Exact. Aproape, da. Lucrăm cu materialul pacientului. În toate specialitățile chirurgicale au apărut tehnici de reconstruire, de plastie, de conservarea materialului pacientului, astfel încât pe termen lung rezultatele să fie mult mai bune. Cui se adresează această tehnică chirurgicală? Care sunt pacienții care ajung să aibă nevoie să fie astfel operați? Sunt și mulți pacienți tineri. În general este o componentă genetică care este în jur de 20-25%. La cei tineri este o malformație care se numește Marfan, care dilată foarte mult acest vas aorta și cu rădăcina aortei. Există o altă patologie care înseamnă bicuspidia aortei, valve aortice. Valva aortică este o papă care are 3 foițe și o supapă care se deschide într-o singură direcție. Unii pacienți se nasc cu 2 valve, nu cu 3, cu 2 lobulații și atunci fluxul de sânge nu mai are un flux laminar, are un flux turbulent care va dilata rădăcina aortei și care va antrena o serie de modificări care duc la indicația chirurgicală. Deci, în momentul în care pacientul face un control de rutină sau are un diagnostic asociat sau este mare hipertensiv, are în familie rude care au avut anevrisme abdominale sau de aortă ascendentă, cardiologul cheamă rudele la control, stabilește un diagnostic și sunt niște criterii foarte precise când alegem această indicație chirurgicală. Deci, toți pacienții, în general, după 40-45 de ani, ar trebui să facă o ecografie cardiacă. Iar cardiologul, toți cardiologii vor observa dacă rădăcina aortei și aorta ascendentă este dilatată sau nu. Să înțeleg din ce ați spus dumneavoastră că nu există niște semne vizibile prin care noi să ne dăm seama că avem o problemă a aortei, că această suferință de cele mai multe ori, atunci când nu ești foarte atent cu sănătatea ta și nu mergi să faci niște controale preventive, poate fi descoperită absolut întâmplător. Da, este ideal să o descoperim înainte să da complicații. Pentru că, imaginați-vă, acest vas are un diametru prestabilit. El, dacă s-a dilatat, există riscul de ruptură, de disecție. Fiind cel mai important vas din organism, consecințele sunt Bine, și dacă importante. Se dilată, nu simți nimic că se dilată acest vas, nu se schimbă nimic, deci, uneori nu obosești mai ușor, zic și eu. Nu, pentru că uneori poți să comprime structuri vecine, dar în general nu dă niciun semn. Și de asta trebuie să lucrăm mai mult. E un dușman silențios. Da, trebuie să lucrăm mai mult pe medicina preventivă. Adică să ne gândim, hai să facem, cum facem analizele de sânge, să vedem dacă avem diabetul, colesterolul. Unor să facem o ecografie cardiacă și un test de efort. Înseamnă 2-3 ore într-o zi, o dată la câțiva ani, ca să ne evaluăm puțin cardiac. Sinceră să fiu, pe mine întotdeauna m-au speriat foarte tare suferințele neurologice și cele cardiace și întotdeauna, nu știu de ce, cancerul mă speria mai puțin, măcar ai mintea întreagă, o gestionezi situația așa cum ți-o dă Dumnezeu, dar în momentul în care nu mai judeci sau nu ai probleme severe cu cordul, mi se pare extrem de traumatizant, mai ales dacă ești o persoană
foarte activă. În general, leziunile, te gândești că dacă ai o leziune cu o problemă cardiacă, e o chestie care nu poți să o corectezi și nu poți să dai timpul înapoi. Te gândești că este irreversibil și nu poți să ai o viață mai bună. Viața ta se va degrada în general. Dar acum sunt foarte multe diagnostice în patologia cardiacă în care ai o soluție foarte bună și ai o viață absolut normală. Deci poți să te duci inclusiv la maraton. Asta este excepțional. Voiam să vă întreb, în afara ecocordului și a testului de efort, ce alte investigații ar mai putea fi făcute în astfel de situații? Deci, de bază, nu ne strică odată să ne ducem după 40 de ani, 35-40 de ani, facem o ecografie cardiacă și un test de efort. Este arhisuficient. Dacă mai avem și un colesterol, vedem și cât este o tensiune, ar fi și mai util. Tensiunea, iarăși, joacă un rol important în anevrisme. În momentul în care a fost pus diagnosticul, evident s-au făcut toate investigațiile pe care medicul curant le consideră necesare, urmează tratamentul. Tratamentul este exclusiv chirurgical sau poate fi făcut și medicamentos? Timingul chirurgical este decis prin anumiți parametri, dintre care cel mai important este diametrul anevrismului. Cât e de mare? Pentru că acesta, deci este foarte greu pentru un pacient să ia decizia de operație, de o mare operație cardiacă, dacă nu-l doare nimic. Pe mine nu mă doare nimic. De ce să mă operez? Și atunci sunt făcute foarte multe studii și timingul chirurgical este stabilit prin anumiți parametri, iar acești parametri sunt stabiliți prin statistică. S-a constatat că la diametru de 5,5 cm este mai bine să te operezi decât să aștepți să se facă 6 cm, pentru că atunci există riscul mare de ruptură. Am ajuns la ruptură. Ce se întâmplă dacă sunt pacienți, poate cazuri izolate, care nu ajung la medic în timp util și ajung la complicații? Cât de severe pot fi aceste complicații? Deci, în momentul când un anevrism de aortă ascendentă se rupe sau disecă, se produce o tamponadă cardiacă, deci sângele se acumulează într-un sac care se numește cavitatea pericardică și există două variante. A ajuns foarte în timp util într-o unitate de chirurgie cardiacă și se poate opri sângerarea. Timp util ce înseamnă? Știu, o oră? Maxim. Maxim o oră. Dacă, de exemplu, în infarct, dacă ne prezentăm în primele 12 ore, leziunile sunt reversibile. Dacă în accidentul vascular acut ne prezentăm într-o unitate de revascularizare, 3 ore sunt reversibile. Dacă în cazul de ruptură de anevrism este vorba de minute și secunde, nu este vorba de ore. De asta este foarte bine prevenția. O ecografie și un test de efort. Credeți că, știu eu, un demers ar putea să ajute populația să facă un screening, pentru că la acest moment sunt oameni atât de copleșiți de problemele zilnice din toate zonele, personale, financiare mai ales, nu-și găsesc slujbe, e o viață destul de greu de trăit în acest moment. Poate ar putea fi ajutați printr-un screening național, pentru că e greu să-i spui unei persoane din această categorie, merge la un cabinet privat, pentru că, pe de altă parte, din relațiile profesionale pe care le am cu medicii din spitale, de foarte multe ori aceștia se plâng și pe bună dreptate că sunt copleșiți de pacienții care ajung din start la spital și nu trec, știți, pe la medicul de familie, pe la medicul normal, de dispensar, pașii normali până ajungi într-o clinică de spitalicească. Eu cred că vina este un pic la mijloc, nu este nici a pacientului, nici a doctorului,
Trebuie schimbată puțin educația. E adevărat că problemele noastre ne copleșesc. Și mulți pacienți mi-au zis, nu am timp să mă duc, nu am bani, nu am așa. Eu pot să vă spun că fac o paralelă între viața pe care o duc în Franța, la Paris, și viața pe care o duc aici. Aceeași persoană pentru mine este mai greu în România decât la Paris, pentru că există o organizare un pic diferită. Ca să am aceeași finalitate în România, pierd mai mult timp ca să am exact identic aceeași finalitate în Franța. Pentru că lipsesc anumite verici care sunt foarte utile în mersul eficient. Vorbiți atunci de sistem. Și sistemul, deci sunt anumite, de exemplu, sunt medicii de familie au altă comunicare cu medicii corespondenți. Adică este o comunicare directă cu anumite departamente. Există un sistem pe internet în care se comunică direct medicul de familie, comunică cu medicii specialiști. Și în felul ăsta, când pacientul a venit într-o unitate spitalicească de urgență, tu ai accesul instantaneu la tot dosarul medical al pacientului. Și câștigi timp, care este foarte important. Acum știu că se implementează astfel de programe și în spitalele mari din, din centrele universitare măcar. Da, da. Astfel încât să se ajungă aproape în același timp să ajungă datele despre pacient, datele medicale, odată practic cu pacientul în unitatea medicală. Și pentru că am vorbit de costuri, aș vrea să vă întreb, o astfel de intervenție chirurgicală, care înțeleg că nu este una banală, cât de mult, sau este, cât de costisitoare este? Nu e mai costisitoare decât o operație cardiacă normală. Chiar este mai ieftină pentru că nu utilizăm o valvă biologică sau mecanică pe care trebuie să o cumpărăm. Utilizăm valva pacientului. Pacienții care ajung în spital își plătesc intervenția chirurgicală sau beneficiază, știu eu, de asigurarea... Vorbiți de România? De România vorbesc. În spitalele private, da. În spitalele de stat? În spitalele de stat, nu. Nu plătesc. Nu plătesc în spitalele de stat. Dar în spitalele private... Da. Noastră lucrați și într-un spital privat și operați și în spital de stat. În spital de stat, ca ați spus la început, în Spitalul Pantelimon, nu fac operații cardiace, fac operații vasculare complexe, cum ar fi carotidă, aortă, dar nu fac operații cu oprirea cordului pentru că nu am echipamentul necesar. M-ați întristat. Și m-ați întristat foarte tare, pentru că îmi dau seama că un pacient care ar putea să beneficieze, știu eu, într-un spital de stat, poate există echipament în alte spitale din România, sper eu. Dar nu este drept. Ideea este că în momentul în care am un pacient care e tânăr și are indicația operatorie și trebuie să-l fac, găsesc întotdeauna o soluție să-l fac, chiar dacă nu are bani. Colaborăm cu niște fundații, cu niște organizații non-profit, întotdeauna găsesc soluția. Am avut cel puțin 10 pacienți care au beneficiat de operații complet gratuite de absolut ce au avut nevoie. Da, este impresionant și sincer vă spun că întotdeauna eu, ce să fac, sunt până la urmă, mă simt mai comod în pielea posibilului pacient decât în pielea sistemului, nu a medicilor, ci a sistemului, care nu ți oferă o șansă egală cu altor, știu eu, cetățeni de oriunde din lume. Exact, exact. Și uneori eu mă simt, nu neapărat prin suferințele mele, ci prin suferințele celor dragi pe care i-am avut. Am avut sentimentul că sunt pacient de mâna a 7-a, a 10-a, a N+1 la infinit. Și nu mi se pare drept, pentru că fiecare viață contează, fiecare om are dreptul să trăiască și să trăiască cât se poate, să aibă o viață, o calitate a vieții cât se poate de bună.
Ideea este că și noi chirurgii, indiferent la ce nivel lucrăm și unde lucrăm, trebuie să facem o echipă cu pacientul și pacientul trebuie de asemenea să răspundă cerințelor noastre. Deci sunt pacienți care sunt operați cardiac, suferă intervenții chirurgicale destul de complexe, dar nu schimbă nimic în sistemul lor de confort de viață. Deci nu trebuie, deci chirurgul vine în un anumit moment în evoluția bolii, dar tu trebuie să schimbi evoluția bolii printr-o disciplină de viață, trebuie să schimbi confortul de viață pe care îl aveai înainte și să schimbi. Adică să ții un regim alimentar, să faci mișcare, să te duci o dată pe an la cardiolog, adică există... Să nu fumezi. Să nu fumezi, să nu bei cafea cât vrei tu și așa mai departe. Adică nu se poate, printr-un act medical sau printr-o tabletă, totul să se schimbe minunat. Da, ar fi interesant să se poate așa, știți, nu știu dacă vă mai amintiți filmul acela Ce vrăj a mai făcut nevasta mea. Da, da, da. E absolut fantastic. De multe ori închid ochii și parcă aș vrea să văd o baghetă magică și să, știu eu, să nu mai fie sărăcie pe lumea asta, să nu mai fie oameni cu mințile înguste, să... Știți că toate sunt legate, adică sistemul nu funcționează, sunt într totul de acord cu noastră, probabil că sunt bani puțini, încă nu sunt suficient de mult protocoale de lucru ca să putem avea o finalitate, dar cred că și noi, fiecare persoană în parte, ne putem schimba ca să ne fie mai bine nouă. Cu siguranță. Aș vrea să vă întreb despre o altă intervenție chirurgicală extrem de laborioasă, reconstrucția geometrică a ventriculului stâng cu sau fără plastie mitrală. Cât de frecvent apare sau cât de frecvent este nevoie de această intervenție? În România încă este mult nevoie. Deci în Franța avem mai puțină pentru că nu există anevrisme post-infarct datorită acestui program de revascularizare miocardică în asta 12 ore sunt mai puține anevrisme post-infarct, adică zona care nu mai este irigată de coronară s-a dilatat și nu se mai contractă în același timp cu tot ventricolul. Deci imaginați-vă că acești pacienți nu mai au o porțiune din ventricol, o porțiune din pompă, iar porțiunea este tot timpul un balast. El când se contractă, cordul și așa a rămas puțin, mai cară și un balast la fiecare contracție și la fiecare relaxare. Dar e o operație destul de riscantă pentru că trebuie să-ți calculezi dacă înlături balastul cât mai rămâne funcțional și trebuie să-ți calculezi după aceea dacă ce rămâne funcțional, dacă îți ajunge pentru tot sistemul, pentru tot corpul sau nu. Și sunt pacienți în general care sunt pe lista de transplant sau sunt pacienți care sunt într-o clasă cardiacă, insuficiență cardiacă 3-4 și în România am găsit destul de mulți pacienți și am găsit pacienți tineri. Chiar acum 2 săptămâni am operat un pacient de 32 de ani din București care avea o fracție de ejecție de 20%, a fost pus pe lista de transplant la München și peste tot și am remodelat ventricolul și pacientul este bine și o să fie bine. Dar din nefericire încă sunt destul de mulți pacienți cu anevrism de ventricol stâng în România. Cum poți să fii cu o suferință atât de severă la 32 de ani? Care ar fi cauzele? Exact ce vă spuneam eu. Fumători, stres, sedentarism, supraponderal, nu există secrete. Noi facem boala coronariană sau facem bolile cardiace dacă avem o multitudine de factori de risc, cum ar fi fumatul, sedentarismul, stresul, alimentația și niciun factor de protecție. M-ați înțeles? Sigur. Deci nu se poate ca să facem toate nebuniile de pe planetă și să nu ne proiectăm puțin ce se întâmplă peste 5 ani, peste 10 ani. Faceți sport? Da. Nu mult, dar un pic da. Sunt un om activ. Nu este greu să stați în sala de operație
știu eu, 6 ore, 7 ore, poate și mai mult, Și nu? 12 ore. Și 12 ore. Cum este să stai, eu de multe ori am stat și m-am gândit, stau fără, nu știu, în vari situații mi se întâmplă să stau o oră în picioare fără să mă mișc foarte mult și simt că spatele meu se destramă în mii și mii și într-o infinitate de celule absolut dureroase. Cum este să stați 12 ore în sala de operație fără să mâncați, fără să... E simplu, este de antrenament și toți colegii mei din chirurgie cardiacă care în cercul nostru facem mișcare. Deci chirurgia e o activitate fizică. Și atunci, dacă tu începi să obosești fizic, nu te mai poți concentra mental. Și este absolut obligatoriu să ai o condiție fizică bună ca să te poți concentra mental. Și e obligatoriu, nu poți să faci activitatea asta dacă nu ești antrenat și fizic. Din punctul meu de vedere, poate greșesc. Cu siguranță nu și cu siguranță toți ar trebui să fim antrenați fizic, indiferent de profesia pe care Pentru o că avem. tu știi când intri în sală, nu știi niciodată ce găsești și când ieși din sală. Și atunci tu niciodată nu trebuie să fii obosit. Oricum, stresul și concentrarea este enormă. Pentru că trebuie întotdeauna să fii 100% acolo. Nu mai ai energie ca să te gândești, mă dor picioarele, mă doare spatele, mi-e foame. Dar asta este o chestie pur și simplu de antrenament. V-ați gândit vreodată că toată această concentrare, tot acest stres pe care îl suportați zilnic ar putea avea repercursiuni, știu eu, pe termen lung asupra sănătății dumneavoastră? Da, m-am gândit și din cauza asta am momente de clearing mental, am momente de încărcare, între ghilimele, încărcare baterii, adică tot timpul trebuie să te gândești balanța între stres și relaxare să fie cât de cât echilibrată. Pacienții care ajung cu problema de sănătate despre care vorbeam vor avea după aceea, pacientul acesta de 32 de ani, căruia i-ați remodelat ventricolul, va avea o viață normală? Va avea viață perfect normală, pentru că acum fracția de ejecție e 45%, deci el poate să facă absolut tot ce dorește. Dar va intra într-un program de consiliere psihologică, pentru că trauma lui a fost enormă, adică când i s-a spus că nu există decât altă soluție decât transplant, totul s-a schimbat, toate prioritățile în viața lui s-au schimbat și mentalitatea s-a schimbat și acum trebuie să lucrăm puțin pe factorul emoțional. Bănuiesc că lucrați într-o echipă multidisciplinară, exact, unde rolul psihologului nu este deloc de neglijat. În momentul în care ai o patologie cardiacă complexă, factorul emoțional joacă un rol foarte important, pentru că pacienții trebuie să fie luptători. Tranziția după operație la o viață normală nu e simplă și ei trebuie ajutat nu numai medical, ci în toate aspectele și nivelele, atât intelectual, spiritual, emoțional. Mai ales la 32 de ani, când practic abia ai intrat în viață. Când... Acum, da, la începutul lui ianuarie a fost unul de 23 de ani. Bănuiesc că aici e vorba de ceva genetic. Mi-este greu că a fost să cred că a fost atât de vicios până genetic. La 23 de ani. Dar e foarte greu să convingi un pacient care câțiva ani a știut că nu mai are orizont și nu se poate proiecta peste 5 ani și după aia să explici, da, putem face asta, am găsit soluția, poți să ai o viață normală, dar trebuie să redevii luptătorul și să te proiectezi peste 10 ani, peste 15 ani. În afara persoanelor cu probleme de sănătate, credeți că, așa, la modul omenesc, credeți că planurile de viitor ne ajută să fim mai sănătoși, măcar la nivel mental? Printre altele, da. Ideea este,
am observat există o diferență între ne dorim ceva și realizăm ce ne-am dorit. De ce? Pentru că ca să realizăm ceva diferit față de ce suntem, trebuie să ieșim din zona de confort și să acționăm. Această perioadă de tranziție de la gând la faptă, uneori este foarte lungă. O intervenție chirurgicală pe care dumneavoastră o faceți și pe care eu când am citit am fost extrem de emoționată, este revascularizarea miocardică, exclusiv prin artera mamară. Recunosc că am citit, v-am și recunoscut cu mâna pe inimă, că mi-am prins urechile și că mi-a fost greu să mă documentez pentru această emisiune, dar că mi-a suscitat foarte mult curiozitatea și bucuria că se pot face astfel de intervenții chirurgicale și aș vrea să vă întreb dacă această intervenție chirurgicală se face pe cord bătând. Se face și pe corp bătând, eu nu o fac pe corp bătând, pentru că, în general, noi ne gândim să avem o finalitate corectă și pe termen lung. Trebuie să nu-ți schimbi obiceiurile tale pe care le faci zi de zi. Eu am învățat tehnica pe cord oprit și atunci trebuie să continui. Deci aș putea să încep să fac pe cord bătând pe termen lung, dar este o curbă de învățare pe care trebuie să ți-o acorzi, să te duci într-un centru care face asta. Probabil că o să o fac într-o zi, pentru că asta este tendința. Ce este avantajul când faci o revascularizare miocardică exclusiv mamară este că această revascularizare ține până la 20 de ani și s-au schimbat toate statisticile, pentru că înainte se făceau bypass-uri cu vene sau cu artera radială. Acum, excluzând exclusiv artera radială, supraviețuirea pacientului și confortul se întinde pe 20 de ani. Avem un telefon, bună ziua, vă ascultăm. Aș vrea să vorbesc eu cu doamna doctor Gabriela. Unde este asta? Doar la București și la Paris. La București? La București, da. Nu-i la sus la cardiologie și la domnul profesor Dinică? Nu sunt aici. Deci vă aștept cu drag la București dacă vreți să stăm de vorbă. Este cu sufletul în Iași pentru că doamna doctor este ieșancă. Da. Da, pentru că eu aici cunosc toți, la cardiologie cunosc pe toți. Și nu cunoșteați pe doamna doctor? Da, zic, vă nu la cardiologie, că eu nu este. Nu-i problemă. Dar puteți merge la București și o puteți cunoaște pe doamna doctor. Rugați pe cineva din familie, dacă dumneavoastră nu sunteți un internaut, știu eu, foarte priceput. După voce m-am gândit că e posibil să nu vă preocupe foarte mult. Nu, eu am inima la pământ. Am fost la domn profesor Tatinică să schimbă inima, dar o să nu poate că am suplământ. Am înțeles, aveți insuficiență cardiacă mare cu hipertensiune pulmonară, nu? Da. Există niște sisteme de asistență ventriculară, printre care unul Jarvi, care se Am un stimulator cardiac. Nu, ai activitatea electrică a cordului, nu e activitatea de pompă. Deci dacă v-a pus stimulator cardiac, fracția de ejecție este sub 30%. Da, a mea e cel mult 16 și 20. Am înțeles. Ce vârstă aveți? 65, 67, 60... Foarte tânăr. 14 ianuarie. Foarte tânăr. Da. Nu știu, dacă aveți nevoie să ne mai sfătuim, să încercăm și altceva, nu știu dacă vom avea soluție sau nu, dar vă aștept să stăm de vorbă la București, cu drag. Da, un număr de telefon ca să... Am rugămintea să lăsați dumneavoastră un număr de telefon la colegul meu din regie. Ăsta pe care sună. El v-a sunat, da? Da, e în regulă. Da, e în regulă. Ați lăsat dumneavoastră numărul și o să vă sunăm și o să vă dăm datele de contact să puteți lua legătura cu doamna doctor. Da, bine să... Sănătate multă! Vă aștept! Sunt foarte supărată, apropo, pe colegul meu din regie, că mi-a făcut semn că mai avem foarte puțin din emisiune. Am o extraordinar de mare frustrare, pentru că abia acum au început să-mi treacă și mie emoțiile și am devenit și mai vorbăreață și mult mai curioasă să aflu lucrurile pe care le faceți. Probabil că o să mai fie și alte dăți. Din punctul meu de vedere, cu
tot sufletul vă așteptăm să veniți în fața telespectatorilor noștri, dar pentru că mai avem un minut din această emisiune și mi s-a părut extraordinar de energizant și de cum să spun, benefică și reacția dumneavoastră când i-a spus domnului că este foarte tânăr. A, da. Avem, deci speranța de viață acum a crescut foarte mult și pacienții 60-70 de ani îi considerăm foarte tineri. Prima decizie, primul indicator când decidem un pacient să se opereze sau nu este care e dorința lui. Vrea să schimbe ceva la ce este astăzi sau nu? Sunt pacienți de 86... Săptămâna trecută am operat la Paris un pacient de 86 de ani care a fost operat a 3-a oară pe cord, avea un anevrism de aortă ascendentă, fermier, și el a zis că el vrea să mai trăiască și el vrea să se opereze. A 3-a operație cardiacă. Și este foarte bine, acum a și plecat acasă de altfel. Vârsta nu este un criteriu de excludere de operație. Mă bucur din suflet că încheiem emisiunea pe un ton absolut optimist. Eu vă sunt recunoscătoare că mulțumesc pentru invitație. Ați avut generozitatea să veniți la noi în platou. Ce să vă spun, vă doresc din toată inima să învățați cât mai multe tehnici, să ne ajutați, să fim sănătoși și să ne bucurăm de viață, așa cum spuneți dumneavoastră, și la 80 ceva de ani și la 90, poate și mai mult, cine știe. Speranța de viață poate mai crește. Da, trebuie să ne schimbăm puțin atitudinea. Și să credem, în primul rând, să credem în noi și că putem să nu mai fim atât de blazați, să gândim pozitiv și atitudinea față de viață. Vedem că e soare astăzi și pot să existe și clipe minunate. Vă mulțumesc foarte mult pentru prezența dumneavoastră și dumneavoastră, stimați telespectatori, și vă aștept la o nouă emisiune cu noi sfaturi ca împreună să învățăm să trăim sănătos.